Numele meu este The Best Panda și am făcut o greșeală. Am filmat pe mapa mea. Și am uitat să dau sonor mai încet de la mapă, de la joc. Și acum trebuie să încep de la început. Hai că o să vă spun ce am făcut. Dar noi tot ne-am plimbat. Stați un pic să dau sonor mai încet. Plimbă muzică și sunete. Volum principal. Cam așa. A, bun. Mai încet. Opțiuni, muzică și sunete. Așa. Cam așa. Bun. Eu nu m-am dat seama că e prea tare sonorul. Și eu acum trebuie să încep de la început. Aici am început să fac casa, dar acum o să începem de la început. Mi-am schimbat numele la canal, acum sunt The Best Banana, pentru că The Best Panda sunt prea mulți și de aia am zis să-mi schimb. Și hai să trecem, am găsit și un spawner. Din nou, prea tare volumul și de aia am mai putut, normal. Am făcut un pat, chestii, așa cum trebuie să încep. Da, trebuie să filmez din nou primul episod, pentru că atunci era prea tare. Nu mi-am dat seama, am uitat să opresc la așa de sonorul și da, am puțin lag din început. Așa e. Nu știu, așa trebuie să am. Dacă nu încep întotdeauna în lag. Acum să tăiem lemne ca să continuăm casa. Bun. Of. Nu. Așa. Să mai dau niște lemne aici. De 19 minute, 20 și nu știu, nu mai știu câte erau, 20 minute, e cam greu de filmat. Și uitați-vă mult acum. Da, e așa. Tot mi se mișcă aia și mi-am enervat. Și aici vreau să fac o casă, știți voi? O casă, așa o casă simplă, pentru că am uitat eu de presc și acum trebuie să încep din nou. Și așa am enervat de rău. Asta să fie lumea noastră. Bun. Să mai jucăm și Skyward, dar jocuri. Nu am niciun joc, numai Minecraft. Numai Minecraft am. Altceva, nu știți voi? Să-mi spuneți în comentarii ce jocuri vreți să mai joc. Să joc, adică oricum vreau să joc. Pentru că astea, Minecraft cu filme, deja am 3 episoade doar cu Minecraft. Să fim serioși. 2 episoade doar cu Minecraft. Nu vreau să filmez mai multe jocuri, pentru că Minecraft... Bine, o să filmez și mai Minecraft, dar vreau să filmez și alte jocuri. Nu doar Minecraft. Mie îmi place Minecraft-ul, dar vreau să filmez și altceva. Să fim serioși. Pentru că... Da, Minecraft am filmat deja 3 episoade. 3 am pe canal. 2 cu Minecraft, Skyward. Sper să nu se audă mai tare ca mine zero, dar oricum pentru orice eventualitate dau mai încet. Cam așa. Mă aud eu mai tare. Mă chinui să sparg bucata asta ca să se ducă frunzele de acolo. Și că m-am mai cată copaci. Nici bani am ăsta.
Blocul ăsta nu se prea vinde casă, dar așa. Și dacă vă place acest episod, nu uitați să dați like și să vă abonați, pentru că orice like și subscribe pe mine mă ajută. Și o să fac și live-uri, numai să găsesc cu ce să filmez live-urile, pentru că cu ce filmez eu acum e praf camera asta, numai că na, obosul nu merge. Nu știu de ce merge obosul. O să fac și niște tutoriale, dar nu știu ce tutoriale, pentru că doi subscriber nu sunt de ajuns să fac niște tutoriale sau promovări, o să fac și promovări. Dacă o să fie mai mult subscriber, normal. Dacă să avem mai mult subscriber, fac și promovări. Fac ca cine. Cunosc eu rol, o să le fac și ele promovare. Dacă îmi face și el mie. Așa. Am mâncat un pic. Așa. Asta este numai așa. Pentru că na. Asta e casa de început. O să fac mai multe case, o să fac mai multe chestii pe mapa aceasta. Am și eu o mapă, dar nu, pe asta mă joc doar eu. Nu! Am căzut! Acum să mă urc înapoi, ca să nu stric. Poate fac și niște parcurs. N-aș strica. Să mai vedeți cum dau rage. Bun. Așa. Eu așa mi-am gândit să-mi fac casa. Poate vă place și vouă, dar asta nu cred. Băi, nu se știe, poate vă place, poate nu. Eu nu spun nimic. Da, bine, încă n-am terminat. Când o să termin, să apar toporul. Dar și în celălalt episod am găsit aproape un stack de iron. Normal, prea tare volumul, nu mai am de ce să filmez. Dacă mi-e prea... E prea tare. Ce să mai filmez dacă e prea tare volumul, nu se aude nimic, numai jocul se aude. Ce? N-am încercat Optifine-ul, merge? Da, măi, merge. Mi-am băgat Optifine-ul ca să nu am luat. Nu ca să vedem la îndepărtare. Am găsit un cub. Bun. Acum să luăm furnalul. Punem aici, punem cărbun și să facem niște geamuri. Pentru că pe aici vreau să pun geamuri. O să le fac colorate. Am dus să caut. Să le fac. Ce să le fac? Negre. Vreau să le fac negre pentru că arată mai bine negre. Numai să găsesc un mapă. Stați, îmi dau Keep inventory de fapt.
În asta nu mă pierd. Asta mi-e toată problema. Dacă mă pierd... Băi, dar nu zic. Băi, ce culoare să le fac? Le fac geamuri galbene. Pentru că deja sunt albe. Cred că am văzut acolo niște iron, dar nu o să mă duc să le iau pentru că am aproape un stack. Bun, să caut aici. Geole acum sunt... Nici nu, serios? Băi, cum le se numesc ăla? Ne, nu sunt. Mă duc înapoi. O să le fac galbene atunci. What? Ce se aude? Sper să nu se audă pe filmare. Oh my. Două flori? Numai culoare galbenă. Ca să flori galbene, pentru că te pot face. Nu știu, mă zic aici. Că galbene multe. Așa. Bun, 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 bun. Avem deja 11 minute. Sper să terminăm puțin din casa asta. Nu vreau, acum nu o să termin acest episod pe toată. Mai am floricică. Sau mai mult? Multe. Spart. Aia. Spargem, spargem. Căluț! Căluț! 2. Sunt aici. Bun. Așa. Bun. Acum o să vedem cât s-a copt. 18. Oare și aia? Cum se face așa sticla colorată? Să-mi pun crafting-ul. Păi, deschide-te. Carte. Păi, bă. Bun. Nu lună colorată, geamuri colorate vreau. Oare, băi. Dar cum se fac geamurile colorate? Cum se făceau geamurile colorate? Bun. Acum se făceau? Așa. Pune așa. Poate găsesc aici. Ba, geam. Colorat vreau. Geam. Gata. Sticlă galbenă. Așa. Punem sticlă galbenă. Bun. Am făcut și eu sticlă galbenă. Punem așa. Nu o să ne ajungă, trebuie să căutăm mai multă sticlă. Să facem mai multă sticlă. Uite. Băi, dar arată bine, totuși. Arată foarte bine. Geam galben. Punem așa. Așa facem.
Și... Ah. Urât, băi. Totuși e bine. Din nou, imediat încheiem. Pentru că deja am filmat 15 minute. O să filmez 20. Și o să închid. Sau și mai mult. O să filmez. Depinde. Vede. Până atunci o să fac 20. Asta lăsăm pentru eventualitate, poate nu știu să fac ceva și poate îmi trebuie. Bun, poc, poc. Dar arăta și bine și așa, dar nu cred. O să fac. Poate vă place, poate mi place și mie. Păi cred că ar arăta fain. Până așa. Bun. Băi, eu o să las așa. Stai să văd cum arată. Binișor, las așa pe. Acolo să fac balcon. Da, merge să fac acolo un balcon, dar poate e de doi casa. Nu. Lasă-mă. Băi, dar par multă sticlă. Nu trebuie. Să mă mai aduc, să mai aduc. Să-mi fac aici o lopată să mă duc după după ăsta nisip. De fier una, am găsit ăla și spawnerul. Și am găsit niște iron. Bun. Aici. Sunt în deșert, deci pot să găsesc foarte mult. Ai, am lăbut. Da, o să fac și niște live-uri, dar cred că asta am spus. Nu știu, nu mai știu. Repet. Cred că o să fac mai niște live-uri. Sau niște live-uri. Dar nu știu cu ce să filmez. Ideea aici. Dacă am spus... Nu știu. Am spus sau nu am spus? Nu cred că am spus. Da, am spus. Păi, eu chiar nu știu. Se une telefon? Sare. Scuză. Asta este. Mesaje. Am găsit niște aero, nu mai e nicio problemă. Mesaje. Bun. Pun o mică pauză, pentru că trebuie să fac. Am revenit. Așa, să mergem la casa noastră. Bun. Ce frumos arată. Bun. Să mai facem niște geamuri. Bun. 16. Bun. Așa. Bun. Să facem... Avem mâncare. Facem două pâini. Nu?
Fac aici. Îmi târnă cop. Nu, o topor, măi. Tot mă încurc. Să punem asta aici. Să ne culcăm. Avem deja 20 de minute. Pun aici. Așa. Mai este foarte puțin și terminăm această casă. Ne mai trebuie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, 24, 26. 6, m-am greșit. Așa aștept aici 26 până mi se fac și o să revin. Am revenit, mă plimbeam pe aici ca să caut niște animale să aduc de mâncare, dar n-am găsit. Mi-am făcut 2 pâini. O să mai caut. Băi, fix acum am găsit unul de ăla, că n-am. Să mă duc înapoi la casă, poate mi s-a făcut. Am craftat 8 chestii de astea. Geamuri. Așa. Să le pun. Am puțin, dar în fine. Până o mică pauză, trebuie să fac ceva din nou. Am revenit. Nu, problem. Întotdeauna. Că de ce nu? Bun. Mai avem nevoie de 9 și am terminat cu geamurile. Și o să închid acest episod după. Nu, mai trebuie unul. Trebuie să aștept atât. Da, mai trebuie să mi se facă 2 geamuri și după aia să le fac. Și am încheiat. Easy. Eu o să ca niște jocuri, că nu, ce să filmez. În care ne putrezi. Ați făcut pe aici? Gata. Bun. Așa. Am terminat cu geamurile. Bun. Și cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați like, share, subscribe și ne vedem data viitoare cu un alt episod. Pa, pa!